Regele junglei împotriva regelui Arctic. Cine e mai puternic dintre cei doi? Fiți atenți să nu dăm greș. De asemenea, în acest episod veți afla ce animal va ieși dacă este încrucișat ursul polar cu cel maro. Așa că puneți un like și să începem! Leul nu degeaba este numit regele animalelor. El este rapid, periculos, frumos, e un prădător eficient. Dar asta e doar în Africa. În Arctica rece, coroana monarhului este purtată de ursul polar. Este clar că ursul polar și leul nu se întâlnesc în sălbăticie, așa că noi am decis să modelăm așa situația ca să aflăm cine dintre cei doi regi va fi mai puternic. Haideți să aflăm ce s-ar întâmpla dacă regele junglei s-ar întâlni cu regele Arctic. Cine s-ar dovedi a fi câștigătorul în confruntarea directă dintre cei doi. De la început, haideți să aflăm de ce este capabil leul. El este cel mai mare reprezentant al felinelor. Greutatea unui mascul adult poate ajunge la 230 de kg. Pe lângă asta, printre frații lor, leii sunt cei mai înalți. Înălțimea poate ajunge până la 120 de cm. Necătând la faptul că ei sunt adesea singuratici, leii sunt animale de familie. Ca regulă, o familie de lei numără ca de obicei unul sau câțiva masculi și un grup de femele. Apropo, datoria de a vâna stă pe umerile oaicelor, dar se întâlnesc și masculi care preferă stilul solidar de viață sau masculii bătrâni care sunt alungați din grup. Lungimea ghearelor unui leu poate ajunge la 7 cm, colții ajung până la 8 cm în lungime. De aia, acești prădători sunt capabili să ucidă animale destul de mari. Lungimea coamei ajunge până la 40 de cm, lungimea totală a corpului leului poate ajunge la 2,5 metri. Coama nu-i ajută la vânătoare, dar în lupte îi servește drept scut puternic și poate să-l salveze de la mușcături. Desigur că avantajele principale ale leului sunt greutatea și dimensiunea sa, care se reflectă perfect în loviturile puternice ale labelor. El are o musculatură a labelor din față și a gâtului bine dezvoltată, ceea ce îi permite să evite mușcăturile. De asemenea, leul este cunoscut prin prinderea lui faimoasă, cu care e capabil să țină antilopele. Puterea mușcăturii leului este de 45,7 kg pe centimetru pătrat. El are o experiență bună de luptă, căci deseori se bate cu alți masculi pentru teritoriu, se ciocnește în luptă cu animale mari cum ar fi bivolii, hipopotamii și chiar elefanții. Dar toți acești adversari nu sunt prădători, anume acest factor îi oferă oarecare putere și entuziasm leului. În ochii lui, elefantul sau antilopa sunt doar tone de mâncare pe care trebuie să o prindă și să o mănânce. La această idee terminăm cu leii. Acum să trecem la ursul polar. Să vedem cât de periculos este el. Să luăm în considerare punctele lui forte și cele slabe. Să începem cu informații generale. Ursul polar este o fiară uriașă care ajunge la 3 metri în lungime. Înălțimea lui poate ajunge la 140 de cm. Este considerat un reprezentant al categoriei grele printre animale. În unele cazuri, un mascul adult poate cântări aproximativ o tonă. Deși în medie, greutatea corporală a animalului fluctuează între 450 și 550 de kg. Dar nici asta nu-i puțin. Nu e de mirare că, având așa parametri, ursul polar are mai mult decât suficientă putere. Cercetătorii care au urmărit mult timp comportamentul unui urs polar în sălbăticie susțin că doar cu o singură lovitură a labei sale poate să omoare o focă cu barbă, greutatea căreia ajunge la 300-350 de kg. Oamenii de știință au estimat că puterea ursului polar este atât de mare că poate să arunce la 5-7 metri un animal cu o greutate de până la 200 de kg, doar cu o singură lovitură. Impresionează și rezistența fizică a acestui predător. De exemplu, acest mascul târăște la deal o morsă de jumătate de tonă. Dar chiar și un astfel de animal puternic are punctele sale slabe. De exemplu, ursul cu o greutate de jumătate de tonă nu este capabil să se gonească mult timp după pradă pe uscat. Nu e un fan al alergatului. Preferă să se plimbe alene sau să stea pe burtă, pe gheață. În schimb, în apă se simte mult mai sigur și mai confortabil. Viteza maximă pe care ursul o poate dezvolta în apă este de 5-7 km la oră. Urșii polari înoată foarte bine și pot parcurge distanțe destul de mari. A fost înregistrat un caz când o ursoaică a notat 600 de km în căutarea hranei. Grăsimea cutanată este încă o izolație grozavă, plus rezerva pentru o zi neagră și armura de vreo 13 cm. Iată că am trecut prin caracteristicile acestor animale și acum, bazându-ne pe ele, haideți să îi comparăm pe cei doi regi și să vedem cine este totuși învingătorul. Cine va lua trofeul dacă lupta dintre cei doi va avea loc? Scrieți-ne în comentarii. Ce credeți voi?
Oricât de grațios și chipeș n-ar fi leul, victoria în această luptă este cu siguranță a ursului polar. În primul rând, este de 4 ori mai greu și e capabil să zdrobească leul cu masa sa corporală. La fel de mare este și forța ursului polar. A fost înregistrat un caz când ursul polar dintr-o singură lovitură și-a aruncat victima la 7 metri, greutatea ei fiind de 200 de kilograme. Având în vedere că greutatea leului este undeva la 190-200 de kilograme, e clar că ursul polar doar cu o lovitură a labei sale puternice va putea să arunce leul la 7 metri fără nicio problemă. Avantajul ursului este grăsimea subcutanată, grosimea căreia este mai mare decât lungimea colților și a ghearelor celui mai mare leu, așa că regele junglei pur și simplu nu va putea afecta niciun organ vital al ursului. Dacă comparăm forțele lor de mușcătură, atunci ursul polar sigur învinge. După cum vă amintiți, forța mușcăturii a leului este de 45,7 kg pe centimetru pătrat, iar forța mușcăturii ursului polar este de 84 de kg pe centimetru pătrat. De aceea chiar și coama leului nu-l va putea ajuta în acest caz. Până la urmă, după cum putem vedea, mult mai eficient, adaptabilitat și periculos s-a dovedit a fi ursul polar, cea mai apropiată rudă a urșilor noștri bruni. Regele ghețarilor s-a dovedit a fi mai puternic decât regele junglei. Chiar dacă ursul polar e mai puternic, leul oricum rămâne cu nickname-ul său, regele animalelor. Pur și simplu are regatul său și în acest regat este un rege în tot sensul cuvântului. Se știe de mult că încrucișarea interspeciilor poate duce la apariția unor specii complet noi. Așa s-a întâmplat și în cazul ursului polar și acelui brun. Haideți să aflăm mai multe despre animalul care a rezultat din acest experiment sălbatic organizat de Mama Natura. Hibridul a fost numit Pizzly, deși se întâlnește și altă denumire, Grolar. Se pare că a doua variantă sună mai impunător. S-o lăsăm pe ea. Ursul Grolar a moștenit caracteristici atât de la ursul polar cât și de la acel brun. Blana lui este un amestec de maro și alb, de asemenea poate să fie un maro deschis. Spre deosebire de părinții săi, Grolar are o mărime medie, poate ajunge la 2 metri stând pe labele din spate. Înălțimea greabănului este de aproximativ 1,2 metri. Grolar este un animal destul de agil, necătând la dimensiunea sa considerabilă. Acești urși sunt foarte puternici. Puterea și agilitatea combinate cu alte proprietăți fizice, ca și ghearele lungi sau fălcile puternice, îl fac pe ursul Grolar un vânător excelent. Este foarte rezistent și poate să accelereze până la 50 de km la oră. Datorită acestui fapt, dacă dorește, poate să urmărească și un elan. Comportamentul acestui urs depinde de mediul înconjurător, dar este trăsătura majorității animalelor. În general, este un animal foarte energic, a luat agresivitatea excesivă de la ursul polar. Temperamentul lui este foarte neliniștit, este suspicios și foarte teritorial. S-a constatat că le este greu să se adapteze la schimbările din jurul lor, atât la cele din mediu, cât și la cele sociale. Necătând la faptul că Grolar este omnivor și vânător excelent, carnea și peștele nu sunt principala parte a dietei sale. Preferă meniul vegetarian, ca urșii bruni. În el intră fructele, tuberculii, rădăcinele, plantele și alte bunătăți care pot fi găsite în pădure. Este interesant de menționat faptul că în cazul hibridizării între ursul polar și cel brun, omul nu s-a amestecat. Natura însăși a ordonat asta. Deși se întâmplă foarte rar, hibridizarea are loc pe teritoriul Canadei și în Alaska. Se consideră că cauza principală a acesteia este schimbarea climatică. Cine mama și cine e tata, nu e clar. Ursul polar a început să caute alte locuri pentru a găsi hrană și a dat de râurile în care vânează urșii bruni. Iată, așa a apărut pe pământ ursul unical Grolar. Hei prieteni, cam atât pentru astăzi. Scrieți-ne în comentarii, după părerea voastră, cine este mai puternic? De asemenea, abonați-vă la canalul nostru, apăsați clopoțelul pentru a nu rata noile episoade și puneți un like. Pe curând!